Cele mai bune echipe de volei din raionul Creuleni au fost desemnate în cadrul unui turneu organizat de autorități. Deși sunt la prima ediție, competițiile au întrunit 11 echipe de volei din localitățile raionului Creuleni. Turneul Cupei Președintelui Raionului la Volei a desemnat astfel cei mai buni jucători care s-au ales cu premii. Pe primele trei locuri s-au clasat echipele din localitățile Măgdăcești, Tonițcan și Dubăsarii Vechi. Cupa Președintelui Raionului Creuleni a fost transmisă jucătorilor de volei din Măgdăcești. Toate echipele au primit câte 5 mingi, iar învingătorii s-au ales și cu premii bănești între 600 și 1000 de lei. Turneul Cupei Președintelui Raionului Creuleni la volei a fost organizat de Consiliul Raional. Gazda evenimentului a fost Centrul de Tineret Unit din Creuleni.